ziua! Bună ziua! Aici e camera de joacă, copii. Bună ziua, copii! Bună ziua! Ce faceți voi? Bine! Bine faceți? Da! Cum te cheamă? Daniela! Daniela te cheamă. Bravo! Sofia, Mihaela, Sofia, Veronica și Alexandra. Bravo! Câți ani aveți? 7. Ia prezentă, ia Daniela, prezintă-te frumos. Câți ai? Pe mine mă cheamă Daniela Șangela și am 8 ani. Așa. Bravo! Mihaela Gabriela și am 6 ani. Pe mine Gărbița Alexa Maria am 9 ani. Bravo! Gărbița Daria Valentina. Și câți ani ai? 4 ani. Numai 4 ani și o să creșteți mari. Bravo! Frumoasă prezentare, bravo! Hai că ne vedem puțin mai târziu. Cum să descurcă în fond? Păstrează așa are, da, și fiecare copil trebuie să-și facă orice de genul ăsta. Fiecare copil ce care are. Aici trebuia să venim cu copiii noștri care nu fac așa ceva. După aia când pleacă la grădiniță, doamne, nu mai vine în urmă și mai retușează. Știți că e și Cum sunt așezate jucăriile, nu? Încălțămintea, nu jucării. Uite-te aici. Da. Uite-te aici ca să vezi. Dar avem diferențele astea. Jucăriile și încălțămintea. Uite-te în partea asta. Acum au tot felul de activități. Ne vezi? Nu ca tine, unul colo, unul dincolo. Educatori fac meditație, sunt la meditații, de cei mai mari, școlar, tot meditații fac și fac și ele meditații. Meditații sunt în colorat, decupat, cânteceli, poezii, da. Și aici este sala de studii. Asta e sala de joc. Aici trebuie să fie... Ia uite chiosdănelii cum stau acolo. Avem la școală, da. Asta e primul, noi așa am făcut. Te duci la fiecare copil și îi dăruiești ceva. Vă rog frumos să serviți, hai. Fetele aici. Asta e sensură? Da, nu pregătit. Ia și tu una, dacă vrei. Hai, stai și tu aceea lângă ele. Bravo, copii! Să-mi aduci de la Dumnezeu, să rog pe brațul tău, duce dărgător, până tot în voi trezi, dintr-un vis frumos, îngerat sfățește-mă, cu ce-o cochește-mă, Doamne, miluiește-mă. Doamne, ce frumos! Bravo! Aveți mâini? Aplaudați copiii! Să crezi că se iau punctație. Uitați-mă că trebuie, că să înveți asta. Asta e pictur de napă. Nu știu cum e, dar pictur de napă. S-a plicat. Mama, asta e frumoasă. Mama. Și aia, cu poză, da. Care mai de care? Care mai frumoasă. Uite și aici atelierul de picturi. Aici sunt la... Ăla de pictură. Da. Auziți? Putem să batem la ușă sau? Întrebați-i, domnul... Ai, las la oră. Da, copilul ăla și nu să știe să o pună de spăr. Trage de ea și pune-ți-o pe cap.
Eva știe, dar este mare. El de-aia Așa la sol. Bună ziua, dragi copii! Ne bucurăm că suntem astăzi în mijlocul vostru. Eu mă numesc Doru Iurga, sunt managerul general al companiei Ecologic Trăieri din Brăila și împreună cu echipa, o parte din echipa pe care o avem, ne-am hotărât să vă facem o vizită și în cadrul acestei vizite să vă prezentăm un lucru pe care toată lumea l-ați auzit, dar nu știu dacă cineva vi l-a prezentat într-un mod, hai să spunem așa, cât mai elocvent, cât mai clar. Am să rog pe colegii mei să susțină această prezentare despre importanța colectării selective a deșeurilor și respectiv a deșeurilor de ambalaj. De ce ar trebui noi toți, indiferent că suntem copii, adulți, să colectăm selectiv deșeurile? E o temă pe care sunt convins că o cunoașteți cu toții, dar pe de altă parte noi vrem să vă ajutăm să înțelegeți de ce trebuie să faceți lucrul ăsta. Pentru că un gest reflex trebuie să fie un lucru normal pentru fiecare dintre noi, să punem deșeurile la locul lor. Hârtia la hârtie, plasticul la plastic și așa mai departe. Hârtia în tomberonul albastru, plasticul și metalul în tomberonul galben și sticla în tomberonul verde. Am să las colegii mei care vă vor prezenta, vor ține această prezentare, iar dacă la urmă aveți întrebări, chiar vă rugăm să le puneți, pentru că sunt convins că fiecare din voi mai are câte o lămurire la urmă. Vă rog. Bună ziua încă o dată! Bună ziua! Vedeți, vă plac imaginile noastre? Da. Știți ce sugerează? Aveți idee ce sugerează? Ce? Un copil care protejează un copac, care îmbrățișează un copac, nu-i așa? Asta înseamnă protecția mediului. Nu în general să îmbrățișăm copacii, ci toată natura care ne înconjoară. În primul rând, generații de generații, încercăm să facem ceva bun. Nu ce fac alții care taie toată pădurea. Și aia înseamnă o protecție, nu? Da? Sunteți de acord cu așa ceva? Bravo, am crezut că sunteți de acord. Voi nu veți tăia, nu-i așa? Știți ce înseamnă deșeu? Cine știe să-mi spună ce înseamnă un deșeu? Aveți idee? Deci toți folosim câte ceva. Mâncăm, lucrăm. Din tot ceea ce facem, ia spune. Rest menajer. Și rest menajer, sigur că da. Restul menajer este un deșeu. Voi primiți la școală cornul și lăpticul acela? Da. Da. Ok. Plasticul ăla ce reprezintă? După ce îl folosim, ce este? Este un deșeu. Așa e că nu ne mai este de folos. Și ce facem cu el dacă nu ne mai e de folos? Îl aruncăm? Cum să-l aruncăm? Păi, dacă îl aruncăm, facem mizerie, nu-i așa? Îl dăm la pisici. Pisici? Ce? Conținutul laptelui? Te referi? Nu, eu mă refeream la paharul din care voi ați băut lăpticul. Vă rămâne paharul. Ia spune. Îl refolosim. Bravo! Deci strângem ceea ce nu ne mai trebuie. Într-o parte hârtia, într-o parte plasticul, într-o parte metalul, ca să putem să protejăm mediul pentru generațiile viitoare. Nu numai pentru noi, ci și pentru cei care vor veni după noi. Sunteți de acord cu mine? Da! Noi suntem una dintre societățile care încercăm să sensibilizăm populația și pe toată lumea, și copiii, și oamenii mari, să facă lucruri bune, folositoare mediului natural. Da? Da. Toți trăim în acest mediu. Exact cum v-a spus domnul director, noi vă explicăm așa un pic despre deșeuri. Bănuiesc că ați văzut prin oraș, prin localități, diverse pubele, mai mari ca acestea, mai mici, în funcție de fiecare cum s-a organizat, în care se pun deșeurile. Da? Punem hârtia separat de ce? Ca să protejăm pădurile, să protejăm arborii. Din ce se face hârtia? Știe cineva? Din ce? Din tulpina copacului, sigur că da. E un întreg proces. Pentru metal aveți idee de ce ar trebui să protejăm și metalul și să-l strângem, să nu-l lăsăm așa oriunde? Ia spune.
Pentru că ruginește. Pentru? Pentru că ruginește. Și ruginește, dar dacă îl lăsăm în voia întâmplării, pot produce și alte, nu? Și am putea să-l refolosim, îl topim și facem alte obiecte, da? Ia spune! Se reciclează. Se reciclează, sigur că da. Deci sunt materiale pe care putem, deșeuri pe care le putem recicla. Da? Hârtia, sticla, plasticul. Un plastic, dacă îl lăsăm în natură, singur nu se degradează, ci trebuiesc sute de ani ca să se poată recicla. Dar sticla nu cred că se reciclează singură în natură niciodată. Da? Voi dacă ar fi să puneți hârtie, știți în ce pubelă ar trebui să o puneți? Cine știe? Ia spune. În aia albastră? Deci îți meriți șapca. Să știți că noi pe unde mergem în țară, prin școli, ne-am făcut prieteni, foarte mulți, mici ecologiști. Vreți să fiți și voi mici ecologiști? Da? Vreți și voi să faceți parte? Da. Noi inițiem tot felul de concursuri. Pe site-ul nostru, că bănuiesc că știți ce înseamnă Facebook, ce înseamnă pe internet, da? Când aveți posibilitatea, puteți să intrați și aveți acolo niște pliante, cei care știți să citiți, să vă uitați. Acolo veți vedea pe site-ul nostru acțiuni pe care le-am făcut cu copiii. Genul, protejăm natura, adunăm hârtiile, facem curățenie de primăvară, dar nu numai primăvara, ci și în tot cursul anului. Da? Voi faceți? Da? Și aici în curte văd că este foarte mare curățenie la voi. Cine face curat? Toți? Voi toți faceți curățenie? Extraordinar. Înseamnă că sunteți niște copii nemaipomeniți. Deci n-am venit degeaba la voi să vă vizităm, așa-i? Foarte frumos. Cam asta v-am spus eu despre deșeuri. Colega mea o să vă prezintă un mic filmuleț. Nu vrem să vă ținem foarte mult, că nu suntem la școală, astăzi este sâmbătă. Noi am venit în vizită la voi. Mai aveți nelămuriri legate de deșeuri? Are cineva vreo întrebare să pună? Hai, curaj, întrebați! Ia întrebați! Ia ziceți! Întrebați! Vreți să știți ceva? Noi am vizitat foarte multe școli, din toată țara. Nu cred că ne-au scăpat așa școli pe care să nu le vizităm și să știți că copiii sunt foarte, foarte receptivi la ceea ce noi le spunem, pentru că toată lumea iubește natura. Vă iubiți florile, copacii? Da. Nu? Și voi să protejați natura.